Hai să vorbim azi de cât de tare este Distrigaz, nu? Faci o sesizare că simți miros de gaze. Ei vin, constată, se uită, dau din cap, dau din numeri și pleacă. Dar nu înainte să pună un sigiliu. Gata, au salvat planeta. Dar ce fac ei? Trimit o echipă specială de verificare care să constate care sunt pierderile, mult mai competentă decât ei. Bun, ce înseamnă asta? Până aici tot ok. Că pot veni peste o lună, 2, 3. Asta depinde de când le iese lor programul din retrograd. Iar tu ești cetățeanul fericit. Păi de ce? Păi stai fără gaze, fără apă caldă, fără mâncare gătită, boss de boss. Dar ce-ți mai trebuie ție confort? Atâta timp cât ai sigiliu. Ăla e important. Fii fericit, cetățene. Iar atunci când inevitabilul se întâmplă și așa cum s-a întâmplat azi, a explodat blocul din Rahova și au nenorocit zeci de familii, atâtea victime, atâția oameni nenorociți pe viață, ne întrebăm, vai, dar ce s-a întâmplat? Cine e de vină? Răspunsul este foarte clar. Distrigaz are o putere supranaturală. Poate să transforme o simplă sesizare într-o nenorocire cu victime. Felicitări, Distrigaz! Siguranță 0, birocrație 100%. O avem din plin. Ce pot să zic? În ritmul ăsta o să ajungem să cerem gaze direct de la morg. Trist. Foarte trist.